Salut, prieteni! Mă bucur să vă am alături la o nouă întâlnire cu istoria și comorile ei din al doilea război mondial. După cum vedeți, natura încă ne zâmbește, încă e verde. Sunt și ceva frunze galbene, ruginii, dar e frumos, e bine. Ne vedem la primul obiect mai important găsit. Salut! Prieteni, ne revedem la tub de cartuș, cel mai probabil Mauser. Da, se pare că a fost, da, headstand posibil destul de bine. Putea să fie un cop și amicul cu gir. Tras, după toate aparențele, de mitraliera ZB30, vedeți aici amprenta cuiului percutor specifică. E un obiect interesant, ca întotdeauna, mai ales în anumite locații, cum este aici. Salut, prieteni! După cum ați văzut, un nou tub de cartuș Mauser are foarte interesant că, uitați, îndoit aici la gât, aproape la fel ca celălalt, posibil să fi fost aceeași armă, deci este o amprentă, numai că, din ce știu eu de la mitraliera ZB30, nu rezulta o asemenea marcă, sau cum se spune, asemenea urmă de la tragere. Da, se pare că chiar a fost trasă de aceeași armă. Da, cel puțin după toate aparențele, tot zic eu ZB30. La nici 1 metru de tubul anterior. Ia. Da, dar cred că tot cop și amicul cu gir. Tot 1939, parcă. Salut, prieteni! Din nou am găsit ceva aici, ceva de fier, dădea semnal de saturație pe fier, nu-mi dau seama exact ce e.
pare lopată aici mai adânc. Ce-o fi asta? Pare un capac ceva. Sau ce e? Cred că trebuie să mă mai ajut puțin de cazma. Ia. Nu. Nu pare nimic deosebit. Pare doar o bucată de tablă din ceva. Da, e țepenit în partea cealaltă. Salut, prieteni! Ne revedem la un tub de pare de Mauser, da? Tras de... s-ar putea să fie fost tras de o mitralieră. Nu-mi dau seama încă exact. Aici, după cum ați văzut, a fost un tranșeu, de fapt, cred că o mică rețea de tranșee și cu două locașuri de tragere. S-ar putea în partea aia să fi fost și o așa numită foxhole, dar avem deocamdată acest tub drăguț. Prieteni, la ce credeți că ne revedem? Ia uitați, după ce am săpat, am mai săpat și în partea aia de acolo și când am folosit cazmaua ca pârghii, a ieșit și lama asta de la o lopată, de probabil cu care au săpat tranșeul ăsta. Uitați ce model, deci, vedeți? Ia. Vedeți cum e aici? Aici bucata asta pare să fie ca și cum ar fi o lamă de la o
cazma normală, ca să zic așa. Iar aici parcă a fost adăugată. Foarte interesant. Lopata cu care au săpat tranșeele pe aici. Vedeți ce adânc. Deci, foarte probabil să fie de atunci. Nu cred că dacă era din timpurile noastre era așa adânc. Ia. Da. Lopată artizanală, dacă se poate spune așa. Noroc că nu mai e așa cald, că cred că fierbeam. Am săpat o leacă. Ia. N-am mai văzut modelul ăsta din toate căutările pe care le-am, de fapt le urmăresc pe YouTube. Au mai fost găsite lopeți diferite mărimi, lopeți de infantere, lopeți de geniu, dar așa un model chiar n-am mai văzut. Vedeți voi? Foarte interesant. Vedeți, aici sunt niște nituri sau, nu știu, șuruburi, niște nituri. Probabil că așa a fost atașată lama mare sau cine știe. Da, cam asta e. Lopata ciudată. Salut, prieteni! Ne reîntâlnim la un inel de cort, cam la vreo 5-6 metri de locul unde a descoperit lopata. Aici este capătul tranșeului, practic. Probabil că a fost și aici un locaș de tragere. Un inel din alamă și
S-ar putea să mai fie ceva în groapa aia acolo, pentru că mai sunt semnale. Da, interesant. Salut, prieteni! Ia uitați ce tocmai am găsit. Vedeți tranșeul, practic aici în spatele tranșeului, acolo unde am găsit jumătate de inel de cort. În partea aia, cam la vreo 5-6 metri, am găsit lopata. Iar aici, ia uitați, ia uite. Da, nu știu dacă mai e, ia uite. Interesant. Da. De fapt pe ăsta l-am găsit prima dată. Vedeți? Da, e clar. Aici au mai fost două, cel puțin două cartușe. Am un stipper clip cu două cartușe. Mauser. Într-o stare relativ bună. Da, interesant. Ia să vedem. Asta, da, uitați, se vede că a fost în amestecări clip. Aici. Ia. Da, interesant. Pare să fie un Mauser 792 fabricație slovacă. Din acelea acum am mai găsit undeva mai încolo, 1935 parcă. Dacă la 12 o'clock e marcajul acela specific, un M într-un cerc. Foarte interesant, la 6 o'clock este un roman, deci un tub de Mauser, un Mauser 792, fabricație destul de timpurie, aș putea spune. Interesant. Am să văd și celelalte. Salut, prieteni! Ne reîntâlnim la un tub de cartuș. Ce ziceți? E tras sau nu? 792 Mauser. Da, e tras. Și foarte probabil de o ZBVZ24. Interesant. După cum vedeți aici, iar o mică, dacă se poate spune, rețea de tranșee. Vedeți? Vine din stânga așa,
încolo, deci acolo se ramifică spre dreapta și spre stânga, încolo. Așa. Și aici, chiar lângă tranceu, foarte aproape, tubul ăsta. Interesant. Clar, deci și aici s-a tras încă o relicvă interesantă. Salut, prieteni! Cred că asta este, sau mai bine zis, ăsta este ultimul obiect găsit pe azi, dar e ceva, zic eu, interesant. Pare vreau să zic, o rachetă de semnalizare, un tub de cartuș de la o rachetă de semnalizare, mai bine zis, un fragment, după cum vedeți. E interesant. Sincer să fiu, așa, cu forma asta n-am mai găsit până acum. Am găsit ceva, dar încă n-am reușit exact să-mi dau seama. Era și ruginită, probabil că era din fier sau din oțel, nu știu mai era, dar oricum asta e interesantă.